ironii acide la adresa lui Klaus Iohannis, 10 ore face eful statului pentru acest moft. Trebuie să fie o atmosferă apsetoare. Realizatorul B1 TV Radu Banciu a vorbit în edia de duminica emisiunii Lumea lui Banciu despre deplasările pe care președintele Klaus Iohannis le face la Sibiu în fiecare sfârșit de săptămână. La ce ar exista, nu ar fi fost absolut nicio problemă să berezet de melocurile astea cu autostrăzi. Asta spunem când ne gândim la eful statului care, neavând cale ferat, ce ruine e pentru el, acolo, pe unde se duce la marile consilii și conferine internaționale, el vine dintr-un ora care nici măcar nu este pe calea ferat. O fi fost Sibiul capital cultural european, dar ei n-au gar. În Sibiu sunt 3 linii în gar. Gara lor este sub cea din Cupa. Trebuie să iei până acolo ca să intri pe linia principală. Aceasta este ara cu care se mândrete domnul profesor care luptă împotriva corupției. Dar el n-a făcut nimic. Ai văzut vreodată smulgându-i ce mai adep pe dânsul pe undeva, spunând mă apuc eu să construiesc, virgulă, a comentat Banciu, la B1 TV. Toiti cloitia, toi bandini, toi escrocitia nu fac altceva decât stau în trafic să se duc în fiecare weekend până la munte. Este un calvar. Zece ore face eful statului pentru acest moft. El n-a petrecut niciun weekend în București de când este F. Ei bine, moftul lui de a se duce până la Sibiu se, irespeie soia, se respire aerul provincial, se, îi mai viziteze casele, îl cost 10 ore de drum. Pe ce face el în timpul stan mai in? Resfoietenite reviste din alea germane. Eu nu-l vede uitându-se pe fereastră să fie interesat să vadă ce se întâmplă pe acolo. Trebuie să fie o atmosferă apsetoare. Astea sunt începuturile lui de weekend, a mai spus Radu Banciu.